Cântec pentru prieteni compact. La piesa asta am făcut două aranjamente, una cu fără capodastru și una cu capodastru. De ce și cu capodastru? Fiindcă la bridge avem niște acorduri poate puțin mai dificile pentru cei care nu stăpânesc chiar așa bine acordurile la gitară și de aceea am făcut și un aranjament cu capodastru unde răsturnările sau prinderile, cum spune un prieten de-al meu, sunt mai simple. O să vă arăt întâi varianta fără capodastru, da? Aici avem sol major, re major, do major pe intro și pe strofă, iar la bridge avem si bemol major, fa major și mi bemol major, care se poate lua așa complet, ori așa, ori cel mai simplu așa. Dar aici trebuie să fiu atent, să dau doar pe aceste trei corzi. Și un strumming cu care merg pe toată piesa. El este super simplu. Jos, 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 jos. O să vă cânt o succesiune de strofă, refren și cu intrare în bridge la un tempo mai jos decât cel original. 1, 2, 3 și... Am și o temă aici pe care o să vă arăt tot așa la un tempo mai rar. 1, 2, 3, 4. Vă arăt acum și varianta cu capodastru, da? Punem capodastru în intervalul 3. Iar ca acorduri aici avem ca răsturnări mi major, si major, la major, si major, da? Astea sunt acordurile de pe intro, strofă și refren, iar la bridge avem sol major, re major, do și iarăși re. O să vă cânt o succesiune de strofă, refren și bridge, tot așa la un tempo mai rar. 1, 2, 3, 4...
Am o surpriză pentru voi. La realizarea tutorialului ne-a ajutat însuși Paul Ciuci, alături de prietenul său și al nostru, bineînțeles, Borco, și alături de prietenii noștri mai mici, Raul și Mihai. Deci e vorba de prietenie, nu poate fi decât cântec pentru prieteni. Yeah!